Bună seara, doamnelor, domnilor, eventual domnișoarelor. Nu-i musai. Ar fi bine. Bine v-am găsit la această întâlnire de suflet. Să deschideți puțin microfonul. Pentru cei care nu mă cunosc, numele meu este Horaciu Mălăele. Și așa cum scrie în cartea mea de muncă, sunt prestator de servicii culturale către populație. Asta explică prezența mea aici. Vă mulțumesc pentru invitația pe care mi-o faceți, e a doua oară. Asta aprobează excepționalul dumneavoastră bun gust. Și excepționalul meu bun gust, pentru că puteam să mă duc la alții, dar eu am venit la dumneavoastră. Ce să vă mai spun? Vă mărturisesc că abar n-am ce să vă spun în seara asta, dar ceea ce e liniștitor că nici dumneavoastră n-aveți abar. Să începem cu ceva. Să începem cum se începe de obicei, doamnelor și domnilor. Când începe un discurs, doamnelor și domnilor, te pomenești cu el în gură. Sau mai nou, așa cu nou vârf instalat, meine Damen und Herren. Sună mai... Că vedeți, înainte am stat în țara trăitului bine, să trăiți bine, acum suntem în țara lucrului bine făcut. Vedeți, e o variație de bine. Ce, Miliei? Am început să spun prostii, nu? Hai că-l țin așa. Asta cu chestia cu lucru bine făcut e cam nasoală, pentru că asta presupune că trebuie să muncim. Asta presupune că trebuie să munciți. Deci dacă mă gândesc bine, omul nu-i făcut pentru muncă, dovada că îl și obosește. Dacă muncești ca un cal, dacă ai o sănătate de bivol, și vii acasă obosit ca un câine, trebuie neapărat să consulți un veterinar. Pentru că ai toate șansele să fii un bou. Asta e viața. De fapt, ce e viața? Dacă ne gândim bine, ce e viața? Viața e o boală. O boală grea, mortală în cele din urmă. Și ca să concluzionăm, viața este o boală mortală cu transmisie sexuală. La fiecare 6 secunde o femeie naște. La fiecare 6 secunde o femeie naște. Trebuie să o găsim pe această femeie și să o oprim imediat. În ciuda aparențelor, și pe mine m-a născut o femeie. Eu m-am născut în România. Foarte bine. Întrebarea e de ce? Răspunsul e simplu. Am vrut să fiu cât mai aproape de mama. Toată copilăria mea am crezut că sunt vietnamez. Toată copilăria mea am crezut că numele meu este Ia mâna n-ai voie. Când mi-am început viața sexuală, unul a venit la mine și mi-a șoptit: bărbatul deasupra, femeia de desubt. Cu prima soție, 3 ani am dormit în paturi suprapuse. Am avut ghinion cu ambele soții. Prima m-a părăsit, a doua nu. Prima m-a părăsit când a aflat că mă culcam cu ea. Cu a doua e bine, dormim în camere separate, ne luăm masa pe rând, facem concediile fiecare în altă parte, nu ieșim niciodată împreună, eu facem tot posibilul să ne salvăm căsnicii. Ultima oară când am ieșit și eu împreună cu nevastă mea din casă a fost când ne-a explodat apartamentul. Asta e viața.
trebuie să te și însori. Nu poți trăi doar din plăceri. Am un prieten care zice că a dus-o bine cu toate cele 17 căsătorii, din care au rezultat 34 de copii, care îl vizitează și de două ori pe zi la casa de nebuni. Noi copii n-avem, deși îmi plac foarte mult, mai ales când plâng, pentru că vine cineva și ia de acolo. Am fost chiar la o petrecere a copiilor, am fost singurul supraviețuitor. Noi nu avem copii și pentru că nevastă mea e anticoncepționale. Deși de la o vârstă, de la o vârstă, de la o vârstă, de la o vârstă, cel mai bun anticoncepțional este să lași lumina aprinsă. Cam tâmpită asta e. Dacă și asta e poantă. Vecinii mei au fost surprinși de copil în timp ce făceau dragoste cu lumina aprinsă. Ce făceați acolo, mama? Nimic. Cum nimic? V-am văzut. Nu, nimic. Dar v-am văzut. Da, tata are burta mare și din când în când eu mă sui pe el ca să-i o nivelez. Și degeaba eu nivelez, pentru că după ce pleci tu, oricum vine vecina de sus și o umflă la loc. Eu ultima oară când am avut relații cu o femeie a fost la New York, când am intrat în Statuia Libertății. Ce prostie, dacă vă gândiți. Unii spun despre femeie, ce cap frumos are, uite ce cap frumos are femeia asta. Alții din contră zic, uite ce gleznă frumoasă are femeia asta. Observați ce distanță, ce cap, ce gleznă. Eu personal cred că adevărul este undeva la mijloc. Asta e viața. Asta e viața. În viață trebuie să fii sănătos. Eu sunt. Am corpul unui tânăr de 18 ani. Îl țin în frigider. După ultimul consult, doctorul mi-a mai dat de 3 ani. Când a văzut că n-am cu ce să-l plătesc, mi-a mai dat 3. Astăzi chiar m-a certat, ce dumneatra ai îndrăznit să-mi pui aici în buzunar 300 de euro? Zic, nu. Zice, de ce? Ăștia-s doctorii. Unul s-a dus la el, doctore, am sida, fă împachetări cu nămol și scap, nu, dar te obișnuiești cu pământul. Sau una s-a dus la el, doctore, ești ginecolog, ce nu, dar poți să arunc o privire. Mie mi-a recomandat să țin regim, am încercat să mă las de băut. În 2 săptămâni am pierdut 14 zile. Nu că nu sunt un mare băutor. De fapt, bețivii sunt niște nenorociți care beau la vedere cât beau ei las pe ascuns. Acum sunt la cură de grapefruit. Adică mănânc orice în afară de grapefruit. Am pierdut toată chiar 80 de kilograme. Asta când a plecat prima soție. Atât avea 80. Prima soție sau a doua. Nici nu mai știu. Am început să uit. Am fost la doctor. Doctore, am început să uit. De când? De când ce? Așa se întâmplă. Întâi uiți nume, apoi uiți chipuri, apoi să mă iertați. Uiți să te închei la șliț. Apoi, mai grav, uiți să te deschei la șliț. Ca să rămâi sănătos, trebuie să faci sport. Bunicul meu avea 60 de ani când s-a apucat să meargă câte 8 km pe zi. Astăzi are 90 și abar n-avem pe unde e. De fapt, moartea, ce e moartea? E felul naturii de a spune să o lași mai moale. Unuia i-a bătut moartea la ușă. Cine e?
eu, moartea, ce te-ai speriat așa? Credeam că e DNA-ul. Iertați-mă, văd acolo, iertați-mă expresia, în fund, niște tipi care nu râd deloc. Să știți că seriozitatea este refugiul omului cu o inteligență mediocră. Dacă mai e cineva în această sală pe care nu l-am jignit, îl rog să mă ierte. O seară bună. Bună seara, doamnelor și domnilor, iertați-mă, acest mic preambul a fost pentru a-mi dilua puțin emoțiile în fața unui public atât de cunoscut, pretențios. În continuare, tot eu. Și vom purci de la poezia de dragoste, poezia de dragoste dedicată frumoaselor femei, fete de aici din sală, femei noastre în general și în civil, omului de lângă noi cu care împărțim noi toate necazurile și nenorocirile și catastrofele pe care nu le-am fi avut dacă n-am fi fost căsătoriți. Sau cum spunea, pardon, iertați-mă, sau cum spunea cineva, avantajul burlacului este că poate coborî pe oricare parte a patului. Și vom începe cu poezia de dragoste cu unul dintre cei mai frumoși poeți pe care a avut România, și care se va numi de-a pururi Nichita Stănescu. Un poet fabulos, un prieten. Un prieten bun, atât cât a existat, pe care l-am cunoscut în copilăria adolescenței mele. Eu eram student la teatru și un coleg a zis, hai să vedem această minune singulară care este Nichita Stănescu. Am fost la el acasă, el era după un zgomotos divorț de una din soțiile lui. Locuia la un prieten și ne-am dus, l-am așteptat vreo oră, mi-aduc aminte, și după o oră a ieșit din spatele unei perdele cu un pahar de vodcă în mână și a spus câteva vorbe excepționale, mi s-au părut, prin spontaneitatea lor și prin adâncimea lor, dacă vreți. A zis, să bem, domnilor, statornicia pietrei îi dă câinelui senzația de fugă. E cu schepsis. Și zice Nichitușca într-una din poeziile lui frumoase, cântându-și iubita. E concurență mare, nu? Foarte bine. Zice Nichita, spuneam, într-una din poeziile lui, vedeți că vă pun să le repetați după asta. Da, da. Zice Nichita, de mult negru mă albisem, zice Nichita, de mult soare mă noptasem, zice Nichita, de mult viu mă mult murisem, zice Nichita, din visare mă aflasem, zice Nichita, vino tu cu tine toată ca să întruchipăm o roată, vino tu cu tine toată ca să întruchipăm o roată. Ce frumos, în Cartea Sfântă, în Biblie, scrie că bărbatul s-a unit cu femeia și bărbatul și femeia erau una. Și Nichita zice, vino tu cu tine toată ca să întruchipăm o roată. Vino tu fără de tine ca să fii cu mine, mine, o răsai, răsai, răsai pe infernul meu un rai. O rămâi, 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 palma bate-mi un cui pe crucea de carne, când lumea adoarme. Dar un alt poet trăitor pe sub bisericile ieșilor, un bun prieten, Emil Brumaru, își cântă și el iubita în felul lui, spunând, eu miercuri iar am fost la farmacie. A căzut farmacist. Eu miercuri iar am fost la farmacie. Era o farmacistă sensibilă, pedantă, tristă. Eu m-am rugat timid să-mi facă bon. Ea l-a făcut cu chimic. Și-a oftat. Ea a oftat așa. Ce? Nemotivat. Că ce? Făcea cu chimic un bon. Eu am tușit încet și am spus pardon. Eu miercuri iar mă duc la farmacie. Nichita, care pune această colosală întrebare, spune
Dacă te-aș prinde într-o zi și s-a sărutat talpa piciorului, nu-i așa că își căpăta puțin după aceea de frică să nu-mi strivești sărutul? Dar brumarul zice, duce-mă și tu, iertați-mă! Am crezut că ați adormit, iertați-mă. Nu, îmi cer scuze, vă rog, nu fac intenționat, nu gândesc. O să țip mai încet. Duce-mă și tot, duce-mă și să pastroscot pe imași cu boii și vacile când pierdui noroacele și nu pot să mai mângâi cu fluturi la căpătâi sufletul din tâi, de aceea plâng și spun că țărama și în căpșun, fetiță în blugișor, vino în drum să te sugrum de talie ca pe flori și dăm gura și dăm totul ca frumoasa Anastasie, precum scrie Dostoevski în Idiotul. Dar, de data asta, un poet turc, pe numele lui Nazim Hikmet, un poet de stânga, își cântă și el iubita în felul lui, sau despre iubită în felul lui, spunând o poveste, ca pe vremea bunicii, bună seara, copii! Astă seară o să auzim povestea uriașului cu ochii albaștri, pentru că, stimate Doamne, stimați domne, a fost odată ca niciodată, pentru că dacă n-ar fi, nu s-ar povesti un uriaș cu ochi albaștri, îndrăgostit de o femeie mică, o femeie mică, mărunțică, o femeie mică, mărunțică, ce iubea o casă foarte mică, cu o grădină sub fereastră, iar în grădină, mult caprifoi cu florile în lumină. Dar uriașul nostru, dragii moșului, o iubea, o iubea pe femeia mică, mărunțică, o iubea cu dragostea-i de uriaș și mâinile-i făcute să înalțe un întreg oraș, se împiedicau și nu erau în stare să apuce lucruri mici, lucruri mărunțele, adică să ridice o casă foarte mică cu o grădină sub fereastră, iar în grădină mult caprifoi cu florile în lumină. A fost odată ca niciodată, pentru că dacă n-ar fi, nu s-ar povesti, pe când făcea plopul pere și răchita micșunele, un uriaș cu ochi albaștri îndrăgostit de o femeie mică, mărunțică și, într-o bună zi, visând la geamul casei sale cu grădină, ea, ochilor albaștri, le-a spus, rămâneți cu bine, rămâneți cu bine. Și a venit un oarecine cu stare și avere și a dus-o pe femeia mică mărunțică la visul ei, adică i-a construit o casă foarte mică cu o grădină sub fereastră, iar o grădină mult caprifoi cu florile în lumină. Foarte bine. Foarte bine, dar uriașul nostru uriașul nostru a înțeles, dragii moșului, în cele din urmă, a înțeles că dragostea de uriaș nu poate ca să încapă într-o căsuță foarte mică cu o grădină sub fereastră. Și pentru că suntem la ora poveștilor, nu pot să mă abțin să nu rup o altă poveste pe care am auzit-o și am recompus-o și am transformat-o, am adaptat-o. O poezie care, de fapt, o poezie, o poveste ce vorbește despre o femeie nespus de frumoasă, nespus de frumoasă, dar nespus de tristă, de tristă. De ce? Pentru că era oarbă. Infirmitatea o făcut să-și urască propriul destin, propria ființă și pe toată lumea, în afara prietenului ei bun, care era întotdeauna lângă ea, gata să o ajute. Într-o zi a spus, dacă prin absurd cineva ar putea face o minune și aș putea să văd și eu vreodată, eu m-aș mărita cu tine. Și într-o zi, într-o binecuvântată zi de primăvară, cineva i-a dăruit doi ochi. Când bandajele au fost scoase, frumoasa femeie a putut să vadă. Bucuria ei a depășit potriveala cuvintelor mele de acum. Acum că poți vedea, a întrebat-o prietenul.
te măriți cu mine. Femeia s-a răsucit pe călcâie și l-a văzut pentru prima oară pe prietenul ei. Vremelnica ei bucurie a făcut loc deznădejdii și prietenul ei era orb. Au tăcut o vreme. Te iubesc mult, i-a spus femeia. Te iubesc mult, mult, mult. Ești prietenul meu cel mai bun și cred că ai să mă înțelegi. Știu cât de umilitor e să nu vezi și câtă suferință poți crea celor din jur. Iartă-mă și înțelege-mă. Nu mă pot mărita cu tine pentru că tu ești orb. Și iar au tăcut. Oriunde vei călători, i-a spus prietenul, să fii fericită și norocoasă. Privește lumina acestui pământ și bucură-te de această creație a Domnului, care este omul. Dar un lucru te rog, să ai grijă de ochii tăi, pentru că înainte de a fi ai tăi, au fost ai mei. Dacă m-am întristat chiar eu și eu am făcut-o. Dragii mei, pentru că până în anul de grație 1989, cum zic ăștia șmecherii la Marea Învălmășeală sau nu știu cum, n-am avut și eu posibilitatea să recit poezie tematică, poezie patriotică din cauza unei fețe care era în dezacord cu politica partidului de atunci. Ăștia mă lasă, nu? O să încerc acum să vă spun poezie tematică și vom dansa pe toate taronale. Voi începe cu poezia dedicată dragostei pentru agricultură, dacă îmi permiteți. E o poezie pe care am mai spus-o la niște televiziuni, pe niște canale, bine numite canale, nu? Conduse de niște canali. Se numește La cules de cucuruze. O știți, dar eu o să vă spun până să vă intre în cap și, pe urmă, cum vă propuneam, vă și ascult. Acum, pentru profani, pentru ăștia începători, nu știu, pentru neofiți, cum se spune, pentru fraieri, în general, trebuie să știe că cucuruzul e egal porumb. Deci, porumb egal cucuruz. El a plecat din regat, a plecat porumb și, printr-o inexplicabilă anomalie lingvistică, a ajuns în Ardeal cucuruz. De unde și până unde? Pe tren, căldură mare, puțină țuică. Și a zis, băi, s-a făcut cucuruzul. V-ați dat seama că e un cuvânt compus din cucur și uz, nu? Din care se prepară mămăliga noastră strămoșească, nu? Așa, altfel comestibilă, dacă vreți să încercați. Vedeți, nu știu dacă ați văzut în filmele noastre cu daci, cum apar doi daci, cum ales cu mămăligă. Asta e o chestie formidabilă, pentru că la noi porumb a venit pe la 1800, dar ăștia aveau o premoniție formidabilă, cum mâncau cu 2000 de ani înainte. Așa că l-a cules de cucuruze. A venit deodată toamna! A venit deodată toamna, pică frunza de durere, cucuruzul-i copt de acum, cum și fumicii cu miere, iar domnești ca niște bombe, explodează pe tarlale. De te nimerește unul, vai de treburile tale! Prunele brumate bine s-o făcură cheie bună, care sună în butoaie și de obicei în capul sună. Este poftă să dai amalipăim prin cucuruze, foșnetul acelor săbi încă proaspăt în auzmie și să car cocin cu brațul, să încălezi musculatura și de atâta bucurie să dic ura, ura, ura. Iar când luna cade pleacă ca o mână în fântână, să mă duc la primărie cu un cucuruze în mâine. Iată, uite, domn primare, ce mai boabe clasa întâi are cucuruzul ăsta, care-i galben ca lămâia. Dă și mie o parcelă, să o cultiv, să nu fiu trist. În natura cea bogată să mă bucur că există. Frații mei de la Buzău, vă blestem și vă acuz dacă nu veniți cu mine la cules de cucuruz. Lăsați-o într-un fel, lumina asta, că m-ați nebunit de stroboscopul ăsta.
de dragoste pentru partid și guvern. Ceaușiva și reformoiu. Ceaușiva și reformoiu, Iohannis Băsesculește, Muguriva și Săroiu, Laslă Tăcheș Roman Estem. Unde-i cerul, unde-i bolta, bancul ăsta n-are ponta, din Jilava până în Belu, ce? Becaliva și portofel. De dragoste animalieră, un bou iubea pe luminița, bou eram eu. De dragoste animalieră, doi, o vacă iubea un veterinar, bou eram tot eu. De dragoste animalieră, trei, Andromaca mulge vașa. O știe toată lumea, da? Vreau să vă readuc aminte. Andromaca mulge vaca. Vaca linge Andromaca. Andromaca bate vaca. Vaca împunge Andromaca. Andromaca împușcă vaca. Morala, ce făcuși fă Andromaca? Uite, nu mai este vaca. De dragoste pentru partid și guvern. Am mai spus-o? Mă mai spun o dată. Haideți să bem, dragii mei. Haideți să bem. Totul e degeaba. Prea mulți cretini ne strică treaba. Haideți să bem, degeaba-i plânsul. Vinul adânc ne soarbă întrânsul. Ca dintr-un puț se vede cerul. Tot mai departe e efemerul. Și când golit va fi paharul. Când aruncat de-acum e zarul. Și chiar nimic nu se mai poate. Votați în unanimitate! Ura! Ura! Ce ținere de minte aveți? De dragoste pentru unele partide și unele guverne. Răspundeți, poate mă caută pe mine. Știți că există și o fabulă celebră, cum acolo unde o pisică avea un șoricel, un șoricel avea o bucată de cașcaval și un fraier un telefon mobil. Nu, că și eu am. De dragoste pentru unele partide și unele guverne, le știu ele care, în loc să fim pe aici numai frați, numai frați. Vedem acum, în epoca barbară, că am fost în viața noastră blestemați să ajungem cerșetori, chiriași la noi în țară și vii și morți amestecați de acum dispuși să emigreze, se arată, mormintele se pregătesc de drum în România dezromânizată. Dang, dang, se aude clopotul fatal. Vin vremuri de urgie și de grindeni și este noaptea ultimului bal. Din zor vom fi români de pretutindeni, aici pe unde am stat va fi pustiu, căci toți în pribegie vom porni o drum bun, popor pierdut la un pariu. Adio, mamă patrie, adio, că ați luat o țară de mai mare dragu și ați distrus averile și steagul. Mimați respectul pentru cele sfinte, dar vindeți și biserici și morminte. A spus de norocita voastră labă pe această sfântă țară basarabă. Le știți lui Lenin și lui Stalin taina și împingeți Bucovina în Ucraina, așa cum ceilalți înghiți armalul. Ne-a umilit negustorind Ardealul, să ajungem colonia de ocară care să-și ceară scuze în maghiară. Plecați de aici cu o grabă funerară și nu albanizați această țară, făcând pe democrații cei cucernici Hristosul mamii voastre de nemernici. E o înjurătură binefăcătoare, de drag mai mult.
Întotdeauna Opinca înjura Vlădica. Ați filmat, excelență, așa. Unde o dați? Ah, nu se spune, nu? Servicii? Dragii mei, vom trece la poezia mai deocheată. Rugăm cinematorii să se abțină. Poezia de dragoste publicată, dar mai deocheată, cu bulină roșie, dar acum deja suntem trecuți de o oră, copiii nu prea sunt și cei în vârstă au uitat, așa că o facem spre readucerea aminte. Și vom începe cu o poezie de-a lui Topârceanu, semnată 1918, M-am procopsit. La 8 ore fix în stradă, pe trotuar o așteptam, se zvonea din gura lumii cum că fata ar fi cam. Ba mai mult decât atâta, șoapte rele aici colo ajungeau până la mine cum că fata ar fi o. Cam și eu puțin în pas să zică lumea cât o vrea, dacă fata e frumoasă, poate fi și cum și prea. La început făcea fasoane, dar la urmă se lăsă. Ce vrea domnul de la mine? Domnișoară, aș vrea să... Am vorbit noaptea acasă, domnișoara mă aștepta, șoapte strângere în brațe, sărutări, etc. Nu mult timp după aceea am aflat cine era și acum mă căiesc, fata înțelege era prea, n-a voin să încotro, lucru vezi se petrecu și fiindcă fusese o, m-a lesei în urmă cu... De dragoste maritimă, stau la mare, întinși la soare, un bărbat și o fată mare. Când se lasă înserarea, mare mai era doar marea. De dragoste vestimentară. Spune-mi drept, ce chiloți ai? Zi, domnule. Ți-e rușine? Bleu jandarm? Sau galben pai când treci noaptea prin tramvai pe la margine de rai? Cam nebunit cu toții să-ți vedem un pic chiloțe, stând de o săptămână în stății cu gâtul pe șina roții. Cine măta te crezi, fă? Cine măta te crezi, fă? De mă pui de dor să albesc. Află că de acum gata, nu te mai iubesc. Eu te pup pe suflet, curvo, și să pleci de aici de mâine și de vii când nu-s acasă. Ia și tu un chien și o pâine. Erai nesimțit de frumoasă. Era nesimțit de frumoasă. Avea pe sub rochii mătase și locuri. Pe sub rochii locuri în care nu-i voie să umbli decât la nevoie. În clipele date de-a dura, cu mâinile, sau chiar cu gura, să muși dintr-o pară zemoasă, erai nesimțit de frumoasă. Pentru gândurile alese avea dânsa ca să țâțe, țâțele ca niște fese, fesele ca niște țâțe și un buric ondulatoriu care făcea praf maturii unde îi strălucea notoriu micul ei lapis lazuli. Acum tot așa, pentru începători, pentru fraieri, cum spuneam. Ar trebui să știe că lapis lazuli este o piatră semiprețioasă și să nu creadă ce am crezut eu când am zis de poezie.
De dragoste pentru iubita mea. De dragoste. Încetează, Mariana. Gata, Mariana, e prea mult. Dacă nu-ți dedic o poezie, e mult. De dragoste pentru iubita mea, cum spune. Mon amour, ăsta e puțin în franceză, mon amour. Mon amour. Băi, mon amour. Mon amour. Mon amour. Ce mă s-a... Nu, ce mă s-a încur, nu? Ce mă s-a înjur, nu? Mă s-a încur. Mon amour, ce mă s-a înjur. Mă s-a înjur. Mon amour. Hai să ne pilim. Hai să ne pilim, total. Total ne pilim, total. Fii vei apă, fii voi cal. Fii vei rouă, fii voi crin. Hai să ne pilim. Mă da, mă da, e apă. Mă da, mă da, mă da. Și amarnic și încet în cel din urmă bufet, cu rachiuri și vermuturi, să fim iar ca la începuturi când umblam în puța goală, într-o dulce alândală, prin prejur de pomișor, cu merele de pomară. Ai, să ne pilim niță, coaniță, gâtlană! Doamne! Cearcălele mele sunt că roata carului, de atâta foc și jele m-am dădat paharului. De trei zile beau un bir, nu mai spirit, că sensibil, fă! Sensibil, până la oribil, fă! Eu sunt bărbat galant, am un suflet briliant, din vremea lui Ipsilan, de aceea uite ce-i, și-o fi dat mătra cercii și chilot să sporți în ei, umplând dulce creanga, croș pe Alexandru Moghioroș Fofoleanga. Căci dacă mă enervez, te învârd de nu te vezi, parol ca pe un titiret, că prea ești bestie, pupatea și pe trestie și mâncața și vârcolacii, gura restul și cu dracii, ce îi ai și nu mi-i dai, intrați ar în gât un pai, ca la oamenii săraci, ce fluture cu șapte maci. Doamnelor, domnilor, domnișoarelor, numele meu este Nicolae Băhnencei. Mă numesc Nicolae Băhnencei și am venit aici să dau explicații în legătură cu accidentul de muncă, cu accidentul de muncă la care am fost supus, unde am pus ca cauză proastă inspirația momentului care a fost. Sper ca declarațiile ce urmează să fie suficiente ca să vă dați dumneavoastră seama care-i treaba, care-i treaba. Eu sunt zidar. În ziua accidentului lucram sus pe acoperișul la o clădire de 6 etaje. După ce am terminat treaba, am constatat că am mai rămas pe acoperiș cărămizi. Cărămizi nefolosite, care cântărite mai târziu s-a dovedit că cântăresc 272 de kilograme. 272 de kilograme. Bun. Acum, datorită la faptul că liftul nu era instalat, ce mi-am zis eu? Decât să car cărămizile astea în brațe pe scări, mai multe etape succesive, nu mai bine să le car toată grămadă într-un butoi. Corect. De aceea, în acest scop, m-am deplasat jos și m-am urcat sus cu butoiul. Am legat butoiul cu o frânghie, după care am instalat un scripete. Am coborât repede jos și am legat funia, am asigurat-o la nivelul solului. După care m-am urcat repede sus și am încărcat toate cărămizile în butoi. După care m-am coborât repede jos și am dezlegat funia, ținând-o foarte strâns, ca să asigur o coborâre lentă a cărămizilor. Acum veți vedea în secțiunea 11 raport accident de muncă că eu am o greutate de 72 de kilograme. De aceea am fost profund surprins când am fost efectiv mult de la sol, într-un mod complet neașteptat, că am uitat să mai dau și drumul la frânghie. Cred că nu e nevoie să mai spun că am început o ascensiune rapidă către acoperiș. În dreptul etajului 3 m-am întâlnit cu butoiul.
care cobora în mare viteză către sol. Întâlnire în urma la care m-am ales cu capul spart și o claviculă fracturată. După care mi-am continuat urcarea către acoperiș, neoprindu-mă decât atunci când mâna dreaptă s-a înțepenit în scripete, până la nivelul decelor de la falange. Acum, ce se întâmplă? Timultan cu mine, butonul a lovit solul. Datorită la un impact agresiv, fundul butonului s-a crăpat. Așa că acum, fără cărămiți, butonul când era doar 27 de kilograme. Iar eu 72 de kilograme. Cred că nu e nevoie să mă spun că am început o coborâre rapidă către sol. În dreptul etajul 3 m-am întâlnit din nou cu butonul, că acum urca. Întâlnire în urma la care m-am ales cu fracturi la gleznă și mai multe tăieturi în general. După care mi-am continuat căderea pe grămadă de cărămiți, nouă instalantă, unde m-am ales doar cu o mână ruptă și trei vertebre fisurate. Acum ce se întâmplă? Că m-am izbit cu spatele foarte puternic de cărămiți, fără să-mi dau seama, am dat drumul la frânghe. Așa că am putut să văd cum acum butoiul a plecat în mare viteză către mine. Ceea ce explică și cele două fracturi de la picioare și nenumăratele cu cuie. Acum ce nu înțeleg eu? De ce mi se impută mie butoiul și cele 272 de kilograme de cărămiți când ele e puțin crăpate, dar uite că eu sunt în impotență de muncă. Vă mulțumesc! Acum, dragii mei, pentru că am contribuit puțin prin Moldova și puțin prin Ardeal cu cucuruzul lor, să descălecăm puțin mai spre Oltenia, mai spre Gorjul meu nostalgic, mai spre Târgu Jiu meu natal și acolo, dacă din întâmplare sau cu intenție, cu bună intenție, vă veți izbi de un om, nu tânăr, nu bătrân, care vă va spune o poezie rapidă și o poezie înțeleaptă, mai mult ca sigur că v-ați izbit de Spiridon Popescu. E un poet mai puțin cunoscut, pentru că în ultima perioadă curiozitatea noastră s-a repezit mai mult în zona politicului, dar poate că a sosit momentul să lăsăm dracului politica politicienilor și noi să ne întoarcem privirea și spre aurul nostru național, care este cultura română și cu ea și poezia românească. Și zice, într-una din poeziile lui, zice Spiridon Popescu, zise mortul către viu, viule de când te știu, tot sărac fără sicriu, zise viu către mort, am, dar nu-mi place să-l port, și făcu atac de cord. Sau tot el zice, ce frumos, ferește-te să cazi în tine, ferește-te să cazi în tine, e înălțimea de la care cel ce alunecă iubito aproape întotdeauna moare. E cu cap. Da. Sau tot el spune într-una din poezie, Doamne, dacă mi-ești prieten cum te lauzi la toți sfinții, dă-i înscris poruncă morții să-mi ia calul, nu părinții. Doamne, dacă mi-ești prieten, n-asculta de toți zurlii, dă-i înscris poruncă morții să-mi ia calul, nu copiii. Doamne, dacă mi-ești prieten, nu mai otrăvi ursita, dă-i înscris poruncă morții să-mi ia calul, nu iubita. Doamne, dacă mi-ești prieten, cum susțin gura mare, mai stoc un călimar și înainte de culcare, dă-i înscris poruncă morții când și-o ascuți pumnalul să-l înfigă în mine, Doamne, dar să-mi lase în viață calul. Sau zice, ce frumoasă întrebare pune acest nepereche poet plecat prematur dintre noi, Grigore Vieru, un poet moldav, mort mult prea devreme, Doamne.
Zice, nu mi-e frică de tine moarte, zice Vieru, nu mi-e teamă de tine moarte, dar ce-ai face tu moarte, ce-ai face tu și cum ai mai trăi de a avea mamă și ar muri? Sau zice Mircea Micu, îmi scrie mama, ți-am făcut mormânt. Îmi scrie mama, ți-am făcut mormânt, că nu se știe ce și cum și când. Tu chiar dacă te ții pe unde ești, eu cât de străin și singur ești, are gărduți de fier ce ne desparte, dar fi vă mai aproape după moarte. E din beton, să nu fii supărat, dar toți vecinii s-au asigurat. Ți-am pus compot de vișini și gutui și dacă vrei să ți-l trimis să-mi spui, a venit toamna, vremea ploioasă și nu știu dacă ai să poți veni pe acasă. Să nu te culci târziu, știu eu cum ești, și să te îmbraci mai gros, să nu răcești. Noroc și sănătate, dragul meu, mormântul de beton l-am plătit eu. Sau zice Adrian și Păunescu, acum când este cel mai rău, mă mir că încă pot striga, acest mormânt e tatăl meu, acest mormânt e mama mea. Eu port stigmatul marii vini și semnul marelui păcat, căci în mormânt ca pe străini am dus și acolo i-am lăsat. Că așa am fost noi învățați să fim salubri și cuminți, să facem zi de zi curat și de gunoi și de părinți. Gunoi voi fi curând și eu, copiii mă vor mătura, acest mormânt e tatăl meu, acest mormânt e mama mea. Cine are părinți, cine are părinți pe pământ, nu în gând, nu în gând, mai aude și în somn ochii lumii plângând, cine are părinți are încă trecut, cine are părinți încă nu e pierdut, ce părinți, niște oameni ce nu mai au loc de atâția copii și de atât nenoroc, niște cruci încă vii, respirând tot mai greu. Sunt părinții aceștia ce oftează mereu, ba nu văd, ba n-aud, ba fac pașii prea mici, mai nevoie mereu să le spui și explici. Ne amintim și de ei după lungi săptămâni, fi bătrâni ce suntem cu părinții bătrâni, dacă lemne și-au luat, dacă oasele-i dor, dacă nu au murit triști în casele lor, ce părinți, niște oameni acolo și ei, care știu dureros ce e suta de lei, cocoșați, cocărâșați, într-un ritm infernal te întreabă de știi pe un șef de spital, ia priviți cum se duc, ia priviți cum se sting, lumânări în cuib de cuc, parcă tac și parcă ning, plin de bol și suferinți, ne întoarcem în pământ, e pământul tot mai greu, despărțirea-i tot mai grea, sărut mâna tatăl meu, sărut mâna mama mea. Și am să termin cu un distih al unui poet conjunctural, accidental, Horaciu Mălele, care publică într-o carte acest distih, ce spune așa: obosit în bălării, ofta moartea, se la vii. Dragii mei, o notă autobiografică. Eu sunt un prost. Văd că n-aveți nimic împotrivă. Ce v-am spus? Știu că sunt prost, dar când mă uit împrejur, parcă mai prind curaj. Inteligența mă urmărește de multe ori, dar eu sunt mult mai rapid. Azi, nu mai venim.
Azi am avut o zi tâmpită. Am pus mâna pe geantă, mi s-a rupt toarta. Am pus mâna pe clanță, s-a rupt și aia. Am pus mâna pe cămașă, mi s-au rupt doi nasturi. Acum aș duce la toaletă, dar știu eu dacă e inspirat. Am fost un copil sărac. Am fost un copil foarte sărac. Am fost un copil atât de sărac, încât dacă nu eram băiat, aproape că nu aveam cu ce să mă joc. Sărac fiind, am aflat că există Dumnezeu. L-am rugat să-mi dea și mie o bicicletă. Nu mi-a dat. Am aflat că Dumnezeu este iertător, am furat bicicleta și l-am rugat să mă iert. Am fost un copil urât. Am fost un copil foarte urât. Părinții mei se mutau adesea dintr-o casă în alta, dar eu i-am găsit de fiecare dată. Când eram adolescent într-o discotecă, o fată a venit la mine, ce dansați? Zic, nu, așa merg eu. Cu ea am avut și prima experiență sexuală. Mi-a spus, vină mâine la mine acasă, că nu e nimeni. Am fost a doua zi la ea acasă, nu era absolut nimeni. Când a născut prima dată nevastă mea, un doctor a venit la mine și mi-a spus, aveți un băiețel de 3 kg și jumătate, seamănă leit cu dumneavoastră. Zic, și nu se mai poate face nimic? Când a născut a doua oară însă și nevastă mea mi-a dat telefon, ce avem o fetiță. Temător am întrebat-o, și cu cine seamănă? Deci oricum nu-l cunoști. Acum câteva zile îmi spune, ia și tu copiii și du-i la circ. Zic, cine vrea să-i vadă să vină la noi acasă? Nu-mi place nici să muncesc. Desculat mă scol la 6 dimineața ca să pot să stau mai mult degeaba. Da, știu că munca nu a omorât pe nimeni, dar de ce să risc? Se știe că un pahar de vin scurtează viața omului cu 2 ore. O țigară scurtează viața omului cu 3 ore. Recordul absolut îl deține o zi de muncă, care scurtează viața omului cu 8 ore. Principiile mele, odihnește-te ziua ca să poți dormi bine noaptea. Dacă îți vine chef de muncă, așează-te până strece. Munca înseamnă sănătate, așa că las-o celor bolnavi. Make love, not war! Ci că să facem dragoste și nu război. Cine vrea pe amândouă să se căsătorească. E stabilit, căsătoria este principala cauza divorțului. Și un bărbat nu e cu adevărat bărbat decât după ce se însoară. Abia după aia e terminat. Se știe că bărbații ies la băut din 2 motive. 1. N-au nevastă. 2. Au nevastă. Ați observat că femeile căsătorite sunt mai grase decât cele necăsătorite? Mă uit prin sală, așa e. Explicația e simplă. Femeia necăsătorită vine acasă, vede ce e în frigider, se aruncă în pat. Femeia căsătorită vine acasă, vede ce e în pat, se aruncă în frigider. Dacă nevasta îți dă telefon să te întrebe dacă ai luat ceva pentru frigider, vrea de fapt să afle unde ești. Deși o femeie care știe tot timpul, unde e bărbatul ei, înseamnă că e văduvă.
Bunica mea a fost o femeie dură, trei bărbați a îngropat, deși doi mai moțăiau. Mă întâlnesc cu un prieten, zic, ce mai e nou? Ce nevastă mea mă înșală. Nu, zic, ce mai e nou? Ce nevastă mea aleargă de două ore într-un parc cu un individ. Crezi că îi se poate întâmpla ceva? Și cât aleargă, nu. Mă întâlnesc cu el ieri, ce ai în mână? O sticlă de vin, am luat-o pentru nevastă mea. Zic, ai făcut un schimb bun. Femeile sunt de trei feluri. Femei cinstite, care se culcă cu un singur bărbat. Femei curve, care se culcă cu toți bărbații. Și curvele dracului, care se culcă cu toți bărbații, numai cu mine nu. Eu și nevastă ne-am trăit fericiți 20 de ani. Apoi ne-am întâlnit unul pe altul. E o femeie, cum să vă spun, cu niște urechi și cu dinți, cu niște ochi și cu o urâtă, foarte urâtă. Într-o zi îmi spune, dă-mi și mie 200 de euro să merg la un centru de înfrumusețare. Zic, ia 800. Dă-mi să-mi iau și un sutien. Ce să pui în el? Dar tu de ce porți pantaloni? O cretină. Într-o noapte mă scoală cea, uns cârție un șoricel. Și ce, vrei să mă duc să-l ung? Acum două săptămâni niște hoți ne-au furat mașina din garaj. Zic, cel puțin ai văzut cum arătau? Ce, nu, dar am notat numărul mașinii. O idioată. E și cea mai proastă bucătăreasă. Noi spunem rugăciunea după ce mâncăm. A început să și surzească. Am întrebat-o la 3 metri. Auzi? Nimic. De la 2 metri, auzi? Nimic. De la 1 metru, auzi? Ce e a treia oară când spun da. O tâmpită. Acum e la cură, de slăbit. Ce că slăbește în fiecare săptămână 2 kg. E bine, dacă nu mă minte, scap de ea în 6 luni. Asta e viața, n-ai ce. Viața e un venit și un dus. Un venit și un dus. Asta e viața. Noi românii stăm prost cu venitul. La noi impozitul pe venit s-a eliminat în două faze. În prima fază s-a eliminat chiar venitul. Și că în anul 2016 toți șomerii vor avea slujbe, toți șomerii. Ele vor fi oficiate de preoți și mitropoliți. Ce s-a ales din țara asta, domnule, e înspăimântător. Stăteam acum câteva zile în biserică și o femeie de lângă mine și-a deschis geanta, a scos un pachet de țigări și a început să fumeze. Mi-a căzut berea din mână. Și că în anul 2016 va fi totuși sfârșitul lumii, apocalipsa. Toată lumea va muri. Toată lumea. Câtă ea pe pământul ăsta va pieri. Cine vrea să mai trăiască, să vină la noi în România. Pentru că noi suntem rămași în urmă cu 50 de ani. Asta e.
Nu, ziceam, asta e. Trecut de rahat am avut, prezent de rahat avem. E bine măcar că n-avem niciun viitor. Dragi buni prieteni, orice sfârșit vestește un început, cum orice început vestește un sfârșit, e o recurență. Ne despărțim. În materie de despărțiri cu actorii, presupun noi revederi, o să ne revedem de câte ori veți dori aici, în cinematografe, în sălile de expoziții, pe aici și pe aiurea, pe unde veți fi dorind. Eu mi-au la revedere de la dumneavoastră, rugându-vă ca în continuarea acestei seri și în continuarea vieții dumneavoastră, ca de fiecare dată să respectați aceste 7 elementare principii. Să râdeți, pentru că râsul e muzica sufletului, să vă jucați, să vă jucați, este secretul tinereții, să fiți buni, e calea spre fericire, să citiți, este fântâna înțelepciunii, să gândiți, este izvorul puterii, să fiți calmi, este cheia succesului și să iubiți, este rațiunea de a trăi. Vă urez o viață lungă și bună. Și o dedicație specială acestui din totdeauna minunat public de la Buzău. Când treci prin oraș, tu, dragă publicule, când treci prin oraș, ca zânele prin ceață, pupați-aș caleașca pe roata din față. Sufletul din mine iese în straie fine și o ia după tine pe ulițe line, cu ochii cât ceașca și fruturi pe coate, pupați-aș caleașca pe roata din spate. Și pentru că suntem la început de an, vă doresc un an frumos și blând, la mulți ani și toate cele, mult noroc și mălăele.